probabil că ar fi trebuit să fac mai mult de un singur video în care am construit 3 chestii. Vă explic imediat ce am făcut. Decât să fac mai multe videouri. Deci am făcut 3 chestii și am construit ca tot animalul, dar nici mort nu m-am gândit eu un pic să... Haide, văcuțo, haide. Așa, bravo, vino, mai e puțin. Mai puțin. Bravo, văcuțo. Am terminat căsuța. Am făcut un turn. Vă explic imediat ce-i cu turnul ăla. Sau de ce duc văcuța asta. Sau de ce n-am făcut, Doamne, un video mai repede. Sau ce e aia. Vă explic toate imediat. Întâi, căsuța. Poți să stai acolo? Mulțumesc. Întâi, căsuța. Ei bine, am terminat căsuța ca tot animalul după vreo 2 sau 3 ore. Și am pus aici niște magma blocuri. Și arată de parcă ar cădea lavă pe casa mea. Foarte frumos arată. Și acum, dacă vrem să intrăm în casă, trebuie să venim aici, să coborâm pe scările astea ca să ajungem jos. Nu mai avem intrare din aia. Mi se pare wow, nimeni nu cred că s-a gândit la acest design. Acum. Ok. Te luăm pe tine așa și vin o să vă prezint acum următoarea chestii care am construit. Mă rog, chestia asta nu prea îmi place, dar o las așa. Am construit o fermă și am pus oi, porci și urmează să punem și o vacă. Am pus și chestiile astea. Avem aici diferite chestii care să ne ajute. Mă rog, în orice caz, sper că vă place acest lucru. Aceste 2 chestii care le-am făcut, dar am mai făcut ceva și îl terminăm în acest video. Aici lăsăm așa până aducem altă vacă, desigur. Se iasă seara. Am construit acest turn. Ce face acest turn? Ce facem cu acest turn? De ce am construit acest turn? Răspunsul e foarte simplu. Toată lumea știe că de când am pierdut contul anterior de Minecraft și am rămas cu acest cont, noi am făcut o grotă a abonaților. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sunt egale, nu-mi dau seama de ce nu sunt egale. Da, așa, noi am construit, cum îi zice? Astea, cum îi zice? Cum se zice? Grota abonaților, așa, grota abonaților. Am construit-o. Problema este că cu grota abonaților nu-i de glumit. Și uitați, avem portrete a emeraldului și a goldului. Și eu vreau să mai fac încă un portret, dar din păcate nu mai avem. Cum le se zice? Unde e? Are nugget? Mai trebuie niște... Okay. Întâi, hai să dormim. Bun. Ce am făcut eu? Deci... Am făcut turnul abonaților, așa, turnul. Acesta nu mai este grota abonaților, este turnul abonaților. E un turn foarte mare, care va avea pereți și va fi turnul abonaților. Wow, foarte frumos și este mare cam ca casa, deci nu va fi greu să dau de casă, cel puțin. Nu? Acum trebuie să mergem să luăm niște căul, fiindcă mai trebuie să facem niște lumânări. Lumânări, auzi mine, trebuie să mai facem niște torțe. Fiindcă m-am uitat acum pe internet și am aflat cum să fac lanterne. Îți trebuie iron nuggets. Foarte multe iron nuggets. Știu să le fac. Eu doar îmi văd de treaba mea. Super! Mi-am aruncat și toporul. Dispăreți! Marș! Marș în sus. Marș. Mor tu. Mor și tu. Mori. Nu! Mi-am lăsat toporul acolo. Nu se termină aici. Vin după toporul meu. Se termină aici. Păi iangăni împuțiți. Scuzați. Like-uri așa peste 7 like-uri la videoul acesta. Yes, fiindcă e un video foarte special. Dar foarte special. I-aș putea adăuga. Ok, deci nu ne-am dat falling damage. Acum l-am aruncat exact aici, perfect. Păi angănii, văd că au dispărut. Mulțumesc, păianjenilor, sunteți foarte de treabă.
Atât de puțin? Serios? Băi. Da. Continuă mult. Scăpăm de lese. Pam. Ce am făcut? Mai trebuie nugget-ul ăsta. N-am fost foarte mult, n-a fost cine știe ce. Creeperi! Zero damage. Ce mă? Un schelet? Cum întrăsnești, scheletule? Dispare! Dispari! Îmi zis să dispare. Mulțumesc. Ce e asta? Iron! De ce nu? Mulțumesc pentru bucățile astea de iron. Jocule. De ce nu? Oricum îmi trebuie și iron. Așa că de ce nu? Mă găsi niște... Deci datorită faptului că am găsit iron, ne putem face și iron nugget și ne putem face foarte multe lanterne din ale foarte șmechere. Lanternele astea foarte șmechere vom putea face atât de multe chestii. De exemplu, am putea să scăpăm de torțele alea din casă și le punem pe ele lanternele, dar o să ne ia ceva să descoperim toate lanterne, să descoperim toate alea. Mă rog, căsuța, sper că vă place, scrieți în comentarii, da, dați un like, adică puneți în comentarii degetul ăla, like-ul, dacă vă place căsuța sau dacă nu vă place căsuța, dislike. Voi alegeți. Oh, come on. Good, am luat suficient, după părerea mea. 3 bucăți de iron. Mai mult iron. Hai să ne uităm după iron atunci. Hai să ne uităm după iron. Nu o să ne... Iron, unde ești tu, băi, iron? Ce are la mână? Au, ce pisici! Pă, cât damage mi-a dat! Hai. Oh, bine. Vino la lumină, să iei foc. Vino. Vino, băi, la lumină. Băi, bravo, vino. Vamos, așa, la lumină, bravo. Oh, a venit la lumină, e invulnerabil. Perfect, asta e șansa mea. Omoară! Măcar ne-am întors acasă. Tu, neficații. Stai, unde trebuie? Oh! Pe buciu chiar nu am. Nu este acest lucru posibil. Cum eu să nu am? Abil că vă întrebați, de ce să nu ai? Asta? De ce n-am? Ar trebui să am. Of. Și am consumat o cobblestone pentru turnul abonaților. Super. Uite o peșteră. Perfect, asta este. Au. Băi! Sunt pregătit să te atac. Ia. Aoleu, sunt mai mulți. Sunt mai mulți ca mine. Nu mă pot bate cu toți eu. Dispar. What? Monștri stupiți ce sunteți. Sunteți o dezamăgire. Asta e puțin cam trist. Un căluț. Nu știu ce am aruncat înapoi. Mama, suntem în căutarea unei peșteri. Ce e? Oh, e chestia aia de data trecută cu... astea. Alea au fost ultimele mele bucăți. Hai să mergem să mai luăm. De ce nu? De ce nu? De ce nu?
Uite de capul meu ce ravage am făcut eu aici. Imediat. Sau mori lavă. E și o soluție. Ia, putem să luăm ăsta. Au, am văzut ceva. Oh, nu rău vacă. Bun, ne întoarcem acasă. Uite, băi, atât de mare casa încât o vezi. Unde nu văd turnul? Alo, turnul unde e? Și nu vedem și turnul abonaților. A, uite-l. Cobblestone, ăla e Cobblestone, 100%. Ăla este Cobblestone. Te rog să fie. Îmi trebuie. Da, ele. Ăla nu e Cobblestone. E o dezamăgire. Eu am o singură întrebare. Ce caută o bucată de cobblestone și de dirt în aer? Fiindcă eu nu am tăiat-o. S-au nimicit-o, cum ar spune unii. Știi ce? Dacă cad piesele alea, le iau eu la urmă. Sau vin la mine, depinde. Suficient. Luăm toate bucățele astea. Am să fac, perfect. Mă întorcem acasă, craftăm aia. Bă, dar sunt destul de profesioniști la jocul ăsta. Uite, uite ce frumos arată. Turnul abonaților în pregătire. Deși am putea să mai folosim chestii, dar trebuie să le luăm. Pentru a le lua, trebuie să ne ducem aici. Că aici se află. Probabil mulți vă întrebați, dar ce faci cu alea? Vă arăt eu. Nu știu dacă sunt ok sau suficiente. Nu sunt suficiente. Dar putem face un fel de design. Frumos. Și când ar ține asta. Mamă, că era să cad. Că virgulă era să... Dar de ce mai închid ușile? Nu mai am animale în casă. Am adus în casă degeaba. Bram. Trei din astea, bam, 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 țac, pac. Luăm astea, punem astea. Unde le punem? Le punem sus. De ce? 1, 2, 3. Între. Bun, acum ne trebuie coal și iron. Se face. Și cât timp se face? Dar ce ne trebuie pentru iron nugget? Ok. Bine. Continuăm. Bucată de iron frumos. Iron nugget. Avem un iron salvat. Sau ăla era singur. Bun. Dormim. Was shot by skeleton. Da, am fost lovit de un schelet împuțit. Mai punem un crafting table. De ce nu? Un stack întreg. Perfect. Acum tot ce avem de făcut, cel puțin teoretic, e să luăm astea.
Vreau foarte mult să-mi scrieți în secțiunea de comentarii, așa, vreau foarte, dar foarte mult, pe acoperiș să foarte mult vreau să-mi scrieți în secțiunea de comentarii, că sunt foarte curios, dacă măți ca eu să mă apuc de jocul acela numit Friday Night Funk. Prima lanternă. Friday Night Funk, așa, că l-am încercat, sincer să fiu, și mi se pare chiar interesant jocul și dacă l-aș face pe canal, cred că are și o adevărată șmecherie la cutie. O lanternă, nu-i rău. Luăm torțele înapoi, dă-mi-le. Mulțumesc. Punem niște lanterne. Cum funcționează, nu știu. Oh, sunt ca niște candelabre. Ok, m-am prins. Le distrugem. Deci sunt ca niște candelabre. Atunci să punem niște torțe înapoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Au. Căzut am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfect. Așa? Am lanternele. Unde să le punem? Unde să le punem? Haideți să punem niște lanterne la fermă, fiindcă trebuie să punem niște lanterne la fermă. Punem una. Cum avem puține, nu e bine să le irosim. După că e mult mai luminat aici. Foarte frumos. E păcat să le irosim, așa că să nu le irosim. Bun. Aici cred că vor fi irosite cel mai mult. Și nu știu cum să le pun. Trebuie să le pun pe... Au. Perfect. Destul de mișto, sincer. Deci cam trebuia mai mult. Distrugem asta. Țac, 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 pac. Acum. Ce vreau eu să fac? Este chestia asta. 1, 2, 3. Luăm asta. Aoleu, stai că apăsăm pe 0. Nu există 0 în viață. Asta e cam trist. Acum punem 1, 2, 3. Perfect. Ceva lumină, perfect. Ne trebuie să facem o treabă foarte complicată. Vedem, în mijloc. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uite să 1, 2, 3, 4, 5. Mijloc. 1, 2, 3, 4, 5. Perfect. În cealaltă parte. Brem cu viteză aluminii. Dăm și asta. 7. 6. Aici? Cred. Vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, da. Nu-mi vine să cred. Destul de mișto, sincer.
Deși avem lumină noi, candelabre, lumină. Foarte frumos arată, sincer, candelabrele alea. De-au tot pe torț să rămân, că sunt mai așa de... Bun, acum, cum facem asta să vedem? Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aoleu, mă sună cineva, îi răspund înapoi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu sunt egale deloc. Au, nu-i frumos. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O să păcesc. 1, 2, 3, 4. Așa, 5, 6, 7, 8. Nu sunt. Haide, mă, serios. Turbez. Deci, mă, sau nu, eu turbez aici. Nu știu cum să le pun. Bun, deci, avem 1, 2, 3, 4. 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Știi? I don't know. O punem doar acolo și gata. Da, am avut dreptate, nu-i deloc egal. Am mai trebuit să mai punem încă una, dar mă rog. Acum e partea mea preferată. Și care este partea mea preferată? Nu spun și foarte simplu. Partea mea preferată este aia în care iau toate gunoaiele astea înapoi. Fiindcă, de ce nu? Și cred că e momentul să mergem după Cobblestone să terminăm această mirobolant turn al abonaților. Yes. Ideea de turnul abonaților mi se pare wow mie. Coborâm cu liftul. Perfect. Acum trebuie să mergem undeva. Uai, am rămas fără mâncare. Mi-am luat țeacă. Mi-am luat singur țeacă. Cum faci niște pâine? Nu poți să faci pâine, serios? Oh, come on, îmi trebuie mâncare. Da, așa, mănâncă orice, mănâncă orice. Da, unu. Of, pe să o prăjesc întâi. Op, așa. Dați o secundă. Hop, așa. Bun. Ce facem în continuare? Sincer, chiar nu știu. Ne trebuie mâncare. Nu știu de unde să fac rost de niște mâncărică. Hai să vedem dacă aici ne putem face ceva. Deci mai avem mâncare, ce bine ar fi. Mă rog, rezistăm cu ce avem. Până facem rost de mai multă mâncare, va trebui să sacrificăm niște porci și oi și vaci și toate cele. Dispăreți. Dispăreți, mă știu. V-am băgat lumina, nu mai aveți voie. Nu mai am voie să spawnez aici. Perfect, am luat o bucată de iron. Acum, hai să repede să luăm toate aceste bucăți de cobblestone. Merge ca un schelet sau cine știe ce să vină. Am și o întrebare. Ce caut o plantă într-o peșteră? Minie, normal, ceva. Bă, cu cât mă adâncesc mai mult, cu atât nu se mai vede nimic, și mie mi-e frică, sincer. Mi-e chiar fricuță. Sincer. Zici că sunt o noapte de Halloween. Și mă simt. M-a lovit ceva? Creepy! Mai repede, ia un stack întreg și gata, putem pleca. Mișcă-te mai repede. Oh, super, mi s-a spart. Mai am una de rezervă, nu mai am una de rezervă. Ne mulțumim cu ce avem, pa!
Pa, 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 pa. Îmi turbează mâna. Scoate-mă de aici. De mea. Cum ies de ei? Let's go, let's go, let's go, let's go. Ia uite, totul e mult mai luminat acum. Chiar și aia. Chiar și acolo e luminat. Ce nu e o noutate. Bine. Deci, lasă-mă să înțeleg, am rămas fără topoare. Mai facem unul de rezervă și plecăm din nou. Brem. Chiar așa ar trebui să fie în flăcări dacă rezervă. Îl lăsăm acolo în caz de ceva. Ok, un stack întreg, după care fugim. Fugim și adunăm lemne, fiindcă peșterile în momentul de față, după părerea mea, sunt cele mai periculoase și cele mai stupide lucruri care mă enervează și pe mine mă scot din minți. Perfect, ai mai mult. Dar din păcate mâncarea e o problemă și cred că fac niște mici schimbări. Nu știu sigur. Footsteps, block broken. Report bugs, options. No music, chat settings, language, video settings. Difficulty hard, peaceful. Normal, done. Back to game. Nu mai este pe normal. S-ar putea să fie mai ușor. Pun pe easy. Îl pun pe easy, bă. Să-l punem. Știi ce? Dacă lăsăm... Stai, l-am lăsat pe normal. Stai să vedem. Difficult. Așa, want to have difficult like this one. This will be the world to always be normal and we will never be able to change that again. Nu, mulțumesc. Done. Back to game. Ok. Ce trebuie să-mi găsesc cu calea de ieșit? Ziceți în secțiunea de comentarii dacă e să facem acest mod să fie mereu hard. Sau știi ce? Bine, monștri ăștia mă enervează la culme. Și dacă lăsăm pe normal, eu zic că este foarte bine și că nu vor mai veni toți așa ca... zici că... nu știu, zici că ești la piață și... nu știu. Mă rog. A, da, turnul abonaților. Așa, turnul abonaților. Turnul abonaților, sus mergem. Bun. Țac, țac, țac. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Gata, asta este deocamdată turnul nostru minunat al abonaților. Facem așa. Pac, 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 pac. Mi-a venit o idee. Punem așa unul, încă un. Știu cum facem, gata. Pe care trebuie să fugim după niște materiale. Și cred că v-ați dat seama ce materiale. După lemn, yes, și avem și niște lemn. Papa, căsuță, te abandonez? Glumesc, nu abandonez căsuța. Am muncit prea mult la căsuța aia. 5 ore, tu îți dai seama cât de mult înseamnă 5 ore? 5 ore au pus să vin, 2 ore. Îți dai seama că nu mă realizează 2 ore? E mult, asta e clar. Să mergem într-o mică excursie în căutarea unui sat de țărani. Poate găsim, poate nu găsim, cine știe, cine știe. Că e destul de mare, deci nu ne pierdem de ea. Prea greu. Și dacă rețin cursul pe care am fost... Deci dacă rețin pe unde este casa... Deci tu se vede și de aici, cred. Da, se vede și de aici, deci mare. E foarte, foarte mare.
Bun. Hai să mergem în căutarea unui sat. Poate mai îmi dau oia pâine, că chiar îmi trebuie pâine. Ok, hai să mergem. Dar merg drept înainte și nu mă abat deloc la stânga sau la dreapta. Dacă mă bun la stânga sau la dreapta, deja devine un labirint. Deci mergem tot înainte. Drept înainte. Drept înainte. Nu ne abatem de la curs. Mergem drept înainte, fiindcă acasă avem chestiile foarte legendare și rare și scumpe. Nimic aici decât câmp. Ok. Bun, deci nu avem un sat prin apropiere. Bun. Ne continuăm lucrul pe care trebuia să îl facem. Am să luăm materiale pentru casă, pentru grota abonaților. De ce zic grotă? E turnul abonaților și nu cred că o persoană s-a gândit să pună turnul abonaților în loc de grota abonaților. Grota, na, e o grotă, dar turn, easy boys, easy turn. Și putea adăuga easy tower. Și că destul de greu jocul ăsta. Mai ales cu mouse-ul meu se mișcă super greu. Brem, perfect. 45. Ne mai trebuie. Nu o să ne ajungă și o să murim. În care parte era casa? Acolo, fix în față, sunt sigur. Sigur că nu m-am pierdut. Eu nu cred că m-am pierdut. $60 de bucăți. Acum hai să ne întoarcem acasă. Mâncare. Oh, mă gândum. Nu. Am o problemă, oameni buni. Am o problemă gravă. Un porc. Ești salvatorul meu, porcule. Știai asta? Iam. Bun. Porcul ăla a fost salvatorul meu. Vei deveni o legendă, porcule. Vei deveni o legendă vie, să știi. Îmi trebuie full mâncare neapărat. Din păcate... Stai, sabia. Așa. Mâncarea mi-a dat-o? Îmi trebuie doar mâncare, te rog. Nam. Crudă, vie, nu-mi pasă, numai să-mi dea mâncare. Uai, câte oi as! Ok. Deci, ne trebuie o oaie gri. Tu vii cu mine. Oaie neagră, uite acolo. Se apropie de căsuță. Ne trebuie încă două oi și le-am făcut rost de ele. Pentru fermă, da. Nu o să le mâncăm. Mă ocup și de turn, dar acum că am găsit aceste două oi, așa, am găsit două oișoare, este timpul să mergem să le punem în noua lor casă, care este fix aici. Fiindcă pe celălalt server, dacă vă amintiți voi bine, nu aveam și o oaie maro. Aveam doar o oaie albă, neagră și gri. Acum avem și o oaie maro. Super mișto, nu? Știu. Bun. O setăm pe ăsta. Bun. Partea faină e că dacă mor, mi se spawnează itemele, ceea ce înseamnă că pot să mor de câte ori vreau și nu pierd itemele. Mi se pare wow chestia asta. Nu vreau așa. Vreau pe orizontal. What? Mi-am aruncat cumva toporul. Oh, come on, mi-am aruncat toporul. Când, unde și cum? Mi-am aruncat eu toporul. Ok, știu cum să fac drept când trebuie asta. Uite așa le faci drepte. Tu nu așa ești.
Nu cădea. Mamă, la limită era. Gata să caci și să-mi dă duhul. Oh, come on, brodere. Nu puteți și voi să stați cu minți. Și-au căzut jos. Wow, și surpriză. Bun. Tragem casa de pietre. Apropo, o persoană mi-a rugat să mai fac vloguri, așa că astăzi, dacă cumva nu plouă, voi ieși să fac un vlog cu mirobolantul și preferatul vostru Greenman. Știu multe persoane cel mai probabil pe Greenman. Mergem și facem un vlog ca youtuberii împreună. Fiindcă ce e vlog fără youtuberi, nu? Un acolo, un fel de design, fiindcă sigur că n-am cum. La fix mi-a ajuns. Pac, pac. Și pac. Perfect. Acum coborâm jos. Au, asta a durut tare de tot. Așa, stai. Așa. Bun. Trebuie să dormim. Let's go să dormim. Let's go to the dormitor. Bram. Wait, what? Dorm cumva deasupra patului? Ciudat. Ce aș vrea să fac asta? Nu. Astea. Mă rog. A, pe bune. Ai, tu-i Dumnezei. Lasă așa. Bun, și cam asta a fost. Turnul abonaților e aproape gata. Este timpul să punem chiar și niște persoane pe el, bineînțeles. Așa. Bine. O să întoarcem asta. Dacă tot îl avem aici. Îl folosim, de ce nu? Folosim toate bețele. Aici pentru a face o grămadă de bețe. Încă 3, punem acolo. Am mai făcute încă 3. 9, dar, să țin. Mai mergem să facem niște bețe. Și uitați cum ajunge iarăși. De încă 4 ori. Uite, așa ne-am făcut rost noi de niște din astea. Acum, problema noastră principală este că ne trebuie de asemenea și un chest. Știu de unde să fac rost de un chest. De acolo. Știți voi de unde. Să facem rost de un chest pentru a-l pune acolo. Așa că întâi mergem să facem rost de acel chest. După care, după ce facem rost de chest... Nu! M-am aruncat eu. Dar acum avem viață full și mâncare full. Perfect, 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 perfect. Avem mâncare full, viață full. Totul este bine. Totul este bine. Totul este foarte bine. Totul este foarte bine. Iubesc Minecraft atât de mult. Îmi place atât de mult. E atât de tare.
mișto. Nu te plictisești. E ca jocul pe care ți l-ai dorit în viața ta, dar niciodată n-ai avut ocazia să-l iei. Aici. N-am furat chest de aici deloc. Îmi pare rău, dar trebuie să te omor, fiindcă rămân fără hrană. Nouă. Nam. Și mie nu-mi place când rămân fără hrană deloc. Unde este? Uite. Cum stă și mă așteaptă el pe mine. Yes, l-am luat. L-am luat? L-am luat. Fugi. Nu mai vreau să vă locul ăsta în viața mea. Fugi. Băcuță! Vino! Oh, nu, stai. Am lesele. Bun, am lesele. Ce? Oh. Tu ai nevoie de un frate și eu îți știu fratele perfect la căsuța mea, ok? Vrei să vii? Vrei să vii, aparent. Bine. Nu te trag eu să vii, dar dacă vrei tu și dacă tot mă urmărești atâta, de ce nu? Aoleo, câte chestii poți să construiești pe Minecraft dacă ești foarte pro și ai multe chestii mișto. Cum îți dai seama că casa arată foarte mișto? E după cum arată. Adică uite-te puțin. Este lemn numai pe pereții de jos, iar sus la etaj pe acoperiș, adică... Oh, serios? De ce altă les? Oh, vaca e încă cu mine. Vaca e încă cu mine, ok. Pe bune? N-am realizat că vaca e încă cu mine, serios. Haide, băcuțo. Mai sărim puțin doar. Mai sar foarte puțin, te rog. Vreau pe mine. Ignoră groapa aia. Bravo. Perfect. Bine, băcuțo. Ești minunată. Ai ajuns la noua ta acasă. Vachi, ți-am făcut rost de un frate. Sper să te bucuri de el. Acum, poți să ai. Putoaiele alea erau și ele containere din astea. De ce n-am luat direct? Un butoi. Anyways. Bun, e timpul să punem și prima persoană de pe grota abonaților, fiindcă am văzut niște comentarii. Prima persoană este însăși subsemnatul nostru și preferatul Greenman. El este prima persoană din grota abonaților. Ok, prima. Unde să începem? Începem aici. Dacă tot am făcut linia asta, începem de la linie. Asta. 1. Punct. Slash. Cum era numele? Trebuie să mă uit pe YouTube, stai. Numele lui era... Unde e? Am o video să-l văd de la el. Nu-l găsesc, stați. Stați puțin cum se termină aici istoric. Așa. Aoleu, stai. Așa. G-R-E-E Man. Greenman. Felicitări, Greenman, ești prima persoană din grota abonaților și am mai văzut niște comentarii. Ultimul video al meu. Adică am descoperit ceva legendar. Știți voi? Aoleu, stai. Făm așa. 5 like-uri? Bă, dar merge bine treaba. Ok. Următoarea persoană este G2HJS. Îl punem și pe el. Dacă tot te mișeli ceva. Deci 2. Punct. Nu slash. Punct. Am zis punct. Așa. G2HJS. Mai avem o singură persoană pe care vreau neapărat să o pun. Deci neapărat 3. Punct. Slash. Jos. E o singură persoană. Numai să-i găsesc comentariul. O să dureze puțin până îi găsesc comentariul. Of. Ce figuri îmi face mie telefonul ăsta. Bun, hai să ne uităm puțin. Deci
Oh. Ok, uite-l aici. Cred că aici e comentariul, pe aici l-am văzut eu. Nu e aici. Aici, poate. O să dureze un pic, fiindcă nu mai știu numele. Eu... Nu? De naiba. Gata, casa e. Gata, am găsit-o. Ce zice? M-am uitat la vlogul cu Ghicește piesa. Voi doi să aveți voce. De ce nu faceți o piesă? Care zice Maria Oproescu. Și am mai scris un comentariu în care era ceva genul Maria. Stai. Maria, așa. Și apoi spațiu cu căpăsloc. Maria Oproescu. Oproescu. Care mi-a mai zis că e o fană foarte înleită. E mereu activă pe canalul meu. Și multe alte chestii. Deci deja avem 3 persoane în turnul abonaților. Trebuie să trag asta puțin mai aproape. Ok, acum hai să coborâm, să lăsăm noi gunoaiele necesare. Inecesare, adică alea care nu mai trebuie. Lăsăm ușile astea deschise mereu, știi ce? Ce lăsăm aici? Lesele. Le putem păstra de fapt, dacă găsim ceva. Tu rămâi aici, tu rămâi aici, tu rămâi aici, tu rămâi aici, nu mai. Bine, apoi. Tu du-te. Le arunc pe astea și florile de asemenea le aruncăm imediat. Iron Nugget, ăsta l-am putea transforma în Iron, stai să-l și transformăm. Bun, întâi îl punem aici. Hai să fac un pic de ordine, pe care va trebui să aruncăm aceste gunoaie. Astea două. Plus asta că e doar unul singur. Bun. Let's go. Hai să lăsăm și aici niște chestii. Adică lemnul și astea. Bun. Și lăsăm și lesele, știi ceva? Că oricum e fermă. Hai să aruncăm toate gunoaiele astea. Voi n-ați văzut nimica, ok? Haide, mă amintesc că era o groapă, uite. Uite și un creeper foarte drăguț. Pe bune, nu vreau să las aia. Uite și un creeper drăguț. Deci, dacă avem acum turul abonaților, asta înseamnă că putem face și un drum până la el. Acum am realizat. Am făcut un drum. E timpul. 3. Țapac. 1, 2. 1, 2. Mergem în față. Pe care mai facem încă 1, 2. Perfect. Deci urmă de 1, 2. Pe care 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Nu m-am gândit să fac și un drum. Deci eu nu mai am din astea. Chestiile astea nu le mai am. Și putea să fur câteva de aici. De ce naiba am făcut asta? Nu știu, dar putem fura câteva. Și punem în schimb dirt.
Normal că nu ajunge, dar lasă că mai putem să împrumutăm din locuri, cine știe de unde. Bun. Deci vă rog foarte mult, dar foarte mult să-mi ziceți în secțiunea de comentarii dacă vreți, dar doar dacă vreți, să mă apuc de jocul ăla numit Friday Night Funk. Deci ziceți acum, în momentul de față, eu nu mă mai mișc, până nu îmi ziceți, până nu scrieți în comentarii dacă vreți sau nu să mă apuc de jocul acela. Se pare un joc interesant cu multe strategii de luptă. Și luptă în ghilimele, e doar un joc. Doamne, fel luptă. Cred că dacă lăsăm așa e bine, dar nu știu ce să mai punem din astea. Nici nu știu de ce am pus chestia asta totuși. Am zis că ar fi arătat fain. Nu arată fain. Ok, lemnul. Așa, lemnul, ne trebuie lemnul. Hai să mergem să dormim repede de pe jur. 273. Bun. Terminăm prostia asta. 1, 2, 3, 4. Fix. Mamă, la fix. Wow, la fix a ajuns. Și tare. Acum ne mai trebuie gard. Pentru a pune peste tot aproape. Sau putem folosi chestiile astea, dar nu. Punem gard. Și pe aici, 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 peste tot. Tot ce ne trebuie ieșire. Mă realizez că ne trebuie și o ieșire. Au. Mi-a căzut mâna și am stricat drumul puțin. Cam așa, e bine, nu? Zic că da, foarte bine. Putem trece pe aici? Nu. O întrebare, putem sări peste astea? Putem. Dar ia să vedem. Dacă este... Să sunt aici. Putem sări peste ele. Păi și cu cine protejează atunci? Uita pe YouTube și am văzut că ne protejează. Voi ați văzut ce am văzut și eu? Era un Enderman unde... Plecat. Enderman? Eu n-am văzut un Enderman în viața mea. Cum de apare dintr-o dată? L-am mutat pe normal. Îl punem pe peaceful? Eu zic să-l punem pe peaceful înainte să pățim ceva. Chiar n-am chef de Enderman azi. Și specialitatea zilei, un Enderman la bucată. Cum face un prieten Enderman? Mi s-a spus că dacă te uiți la el, vine și te atacă. Și nu se oprește până nu te omoară. Dar dacă intri în apă... Uite-l. Nu. Uh-oh. S-a enervat. Ah! E spatele meu, e spatele meu, e spatele meu. Repede, într-o apă. Trebuie să intrăm în apă. De urgent trebuie să intri în apă, că nu te atacă dacă ești în apă. Îl putem omorâ. Ok. Mai dăm niște damage. Fuge. Dar se întoarce. Păi ce tare. Putem omorâ. Omorâm un Enderman. Dă-i. Încă un damage. Dă-i. Dă-i.
omorât un Enderman. Ce? Oh, come on, nu mi-a dat un Ender Pearl? Serios? Vreau să-mi dea un Ender Pearl. Nu mai vreau să am de-a face cu alți Endermani periculoși. Trebuie să facem o chestie. Și anume să aducem niște apă lângă casa mea. Nu văd niciun Enderman. Oh, come on, brotherilor. Fiți serioși cu mine. Ca să nu-i deasupra unei... Nu mai am de-a face... Nu mai vreau să am de-a face cu un alt Enderman, dar dacă văd un Enderman... Voi vedeți vreunul? Încă vreau să-mi dea un Ender Pearl. Sunt foarte rare. A intrat ceva în casă. Nu, casa mea e safe. Ok. Ok, mai am un lucru de făcut care am uitat complet să-l fac. La grota, la turnul abonaților. Dacă cumva sunt atacat de prea mulți monștri, cum am făcut și la grota abonaților, punem aici un pat. Putem trăi aici, liniștiți. Ceva nu înțeleg. Ne mai trebuie încă un... Ce? Oi. Oi, n-ai voi. Bun. Bun, și cam atât cu acest episod de azi. Uleu, ce Enderman periculos. Cam atât cu acest video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade din Enderworld. Glumesc doar. Din Minecraft. Nu uitați să apăsați butonul de like. Sper că vă place căsuța. Turnul abonaților. Și fermă. Sper că vă plac absolut toate. Dacă v-au plăcut, nu uitați să apăsați acel butonaș de like și de subscribe. Noi vom face ceva. Dacă e pe normal, vin Endermanii. Peaceful. Da. Și eu v-am lăsat... Hai, ceau, ceau. Like-ul.